câteva poezii de Charles Bukowski. Singur cu toată lumea, carnea învelește oasele și îi pun și o minte acolo și uneori un suflet. Și femeile sparg vaze de pereți și bărbații beau prea mult și nimeni nu-și găsește perechea, dar o țin într-o căutare, târându-se în paturi, afară din paturi. Carnea învelește oasele și carnea caută ceva mai mult decât carnea. Nu avem nicio șansă. Suntem prizonierii acelui scenariu. Nimeni nu-și găsește perechea. Gropile de gunoi pline, ospiciile pline, spitalele pline, cimitirele pline, nimic altceva plin. Pasăre albastră. Am în inimă o pasăre albastră care vrea să iasă, dar eu sunt prea dur pentru ea. Îi zic, rămâi acolo, nu vreau să las pe nimeni să te vadă. Am în inimă o pasăre albastră care vrea să iasă, dar eu îi torn whisky în cap și trag fum în piept, iar curvele și crâșmare și băcanii nu se știe niciodată că ea e acolo. Am în inimă o pasăre albastră care vrea să iasă, dar eu sunt prea dur pentru ea. Îi spun, stai acolo, vrei să mă distrugi? Vrei să mă dai peste cap? Am în inimă o pasăre albastră care vrea să iasă, dar eu sunt prea deștept pentru ea. O las să iasă numai noaptea, uneori. Când lumea doarme, îi zic, știu că ești acolo, nu mai fi tristă. Apoi o pun înapoi, iar ea începe să cânte un pic înăuntru. N-am lăsat-o să moară de tot. Și dormim împreună cu secretul ăsta, care e destul de frumos să facă un bărbat să plângă. Dar eu nu plâng. Tu plângi. Geniul gloatei. Există îndeajuns de multă înșelăciune, violență, absurditate, în omul de rând, pentru a proviziona orice armată pentru orice zi. Și cei mai pricepuți în crime sunt cei care predică împotriva crimelor, iar cei mai dedați urii sunt cei care preaslăvesc dragostea. Și cei mai buni în război, în final, sunt cei care laudă pacea. Acei care predică despre Dumnezeu au nevoie de Dumnezeu. Acei care predică despre pace nu au pace. Acei care predică despre pace nu au dragoste. Ferește-te de prezicători, ferește-te de așa ziși cunoscători, ferește-te de cei care citesc mereu cărți, ferește-te deopotrivă de cei care detestă sărăcia și de cei care sunt mândri de ea, ferește-te de cei care sunt gata să te laude, căci au nevoie de laude în schimb, ferește-te de cei gata să cenzureze, întrucât le este frică de ceea ce nu știu, ferește-te de cei care au nevoie de gloată, căci ei nu sunt nimic singuri. Ferește-te de bărbatul obișnuit, de femeia obișnuită. Ferește-te de dragostea lor. Dragostea lor este obișnuită. Caută obișnuința. Există un geniu în ura lor. Există îndeajuns geniu în ura lor pentru a te ucide, pentru a ucide pe oricine. Neînțelegând singurătatea, vor încerca să distrugă orice este diferit de ei. Nefiind în stare să creeze, nu vor înțelege arta. Vor considera eșecul lor de creatori numai ca un eșec al lumii. Fără să fie în stare să iubească de plin, vor gândi că dragostea ta este incompletă. Apoi te vor urâ, iar ura lor va fi completă. Precum un diamant sclipitor, precum un cuțit, precum un munte, precum un tigru, precum cucuta. Este arta lor de plină. Cruzimea dragostei. Fată mică și întunecată cu ochi blânzi, când va veni vremea să folosești cuțitul, nu voi tresări, nu te voi învinui. În timp ce merg de-a lungul malului singur, în timp ce palmierii onduiesc, palmieri grei și urâți, în timp ce viața nu sosește și moartea nu pleacă, nu te voi învinui.
În schimb îmi voi aminti sărutările buzelor noastre zgâriate din iubire, cum ai dăruit tot ce aveai, cum ți-am dăruit tot ce a rămas din mine. Îmi voi aminti de camera ta mică, senzația de tine, lumina din fereastră, discurile tale, cărțile tale, cafeaua noastră de dimineață, prânzurile, nopțile, corpurile răsturnate împreună, dormind, curenți minuscul mișcându-se viu și etern, piciorul tău, piciorul meu, brațul tău, brațul meu, zâmbetul și căldura ta, care mă făceau să râd din nou, fată mică și întunecată cu ochi blânzi, nu ai niciun cuțit. Cuțitul e al meu și nu-l voi folosi încă. Metamorfoze. Una din iubitele mele a venit, mi-a făcut patul, a spălat bucătăria, a spălat pereții, a dat cu aspiratorul, a curățat toaleta, cada, a frecat podeaua băii, mi-a tăiat unghiile și părul. Apoi, în aceeași zi, a uit instalatorul, mi-a reparat chiuveta, unul de la gaze mi-a reparat centrala, unul de la telefoane mi-a reparat telefonul. Acum stau în mijlocul perfecțiunii. E liniște. Am rupt-o cu toate cele trei iubite ale mele. Mă simțeam mai bine când în jur era un dezastru. Îmi va lua luni de zile să revin la normal. Nu-mi găsesc nici măcar un gândac cu care să comunic. Mi-am pierdut ritmul. Nu mai pot să dorm. Nu mai pot să mănânc. Am fost jefuit de mizeria mea. Tragi de o sfoară, păpușa se mișcă. Oricine trebuie să înțeleagă că totul îi poate dispărea într-o clipă. Pisica, femeia, slujba, roata de-n față, patul, pereții, camera. Tot ce a clădit în jurul lui, inclusiv iubirea, e clădit pe nisip. Și orice cauză, indiferent cât de îndepărtată, moartea unui copil în Hong Kong sau un viscol în Omaha, te poate distruge. Toate porțelanurile tale zob pe podea în bucătărie și femeia intră și te găsește, beat în mijlocul la toate. O, Doamne, ce-i cu tine? Și îi răspunzi, nu știu, nu știu. Un zâmbet care să ne amintesc. Aveam peștișuri aurii și ei se roteau în bolul de pe masă, în apropierea draperiilor grele care acopereau fereastră. Mama mea, mereu zâmbind, dorind ca toți să fim fericiți, mi-a spus, fii fericit, Henry. Și avea dreptate. Este mai bine să fii fericit dacă poți. Dar tata continuă să o bată, ca și pe mine, de câteva ori pe săptămână. În timp ce urla, din trupul lui de 1,90, pentru că nu putea înțelege ce l-a atacat din interior. Mama mea, biet pește, dorind să fie fericită, bătută de 2-3 ori pe săptămână, spunându-mi, fii fericit, Henry, de ce nu zâmbești niciodată? Apoi ea a zâmbit ca să-mi arate cum. Și acela a fost cel mai trist zâmbet pe care l-am văzut vreodată. Într-o zi peștii au murit, toți 5, au plutit pe o parte, aveau ochii încă deschiși. Când tata a ajuns acasă, i-a aruncat pisicii acolo pe podea, iar noi am privit cum mama zâmbea. Inima care râde. Viața ta e viața ta. Nu o lăsa să fie îngenuchiată în mocirlă. Stai de veche. Sunt multe uși deschise. Există o lumină undeva. S-ar putea să nu fie foarte strălucitoare, dar ea învinge întunericul. Stai de veche. Zeii îți vor oferi șanse. Cunoaște-le. Profită de ele. Nu poți învinge moartea, dar uneori poți învinge în viață. Și cu cât înveți să faci asta mai des, cu atât va fi mai multă lumină. Viața ta e viața ta. Cunoaște-o cât ai timp. Ești nemaipomenit. Zeii așteaptă să se bucure de tine.